identitate, așa cum a zis și domnul Șerban, luăm certificatul de deces, îl verificăm să vedem dacă pe certificatul de naștere compate cu numele tatălui sau al mamei, prenumele și mama. Iar semnătura titularului este obligatorie pe această cerere, pentru că dacă se va rezolva problema și banii vor fi obținuți, trebuie să fie semnătura titularului, moștenitorului care este în viață. Pentru că și el, la rândul lor, posibil să aibă probe, avocați, pe care o să verifice aceste dosare. Da, iar dosarele trebuie să fie așa bine puse la punct și esențiale ca să putem să câștigăm. Deci până pe 1 martie îi invităm pe cei care sunt nu neapărat interesați, care fac parte din această cauză, să depună aceste dosare, să nu uite de această cerere care este atât de importantă, poate practic emblema dosarului pe lângă celelalte acte. Se pot adresa, iată, domnul Bambaloi este mereu la dispoziția dumneavoastră, de altfel și dumneavoastră ca expert în comisia aceasta, pentru ca actele să fie în regulă și să nu se întâmpine anumite probleme. Aceste dosare o să fie folosite numai în scopul acestuia, nu politic sau în alte demersuri. E garantat 100%. Iar la predarea acestor dosare, tot la fel se va face o comisie care va pleca la Sibiu cu ele. Cu un avocat pe care să legalizăm așa ceva. Adică nu trimitem dosarele așa, hai, zote și nu știu cum. Nu, va fi și o parte juridică pusă în acest dosar. De aceea organizația s-a ocupat de aceste lucruri. Acolo unde este ștampila și semnătura, duce către a fi un act oficial. Deci dosarele strânse de domnul Cioabă de la Băilești, cu dosarele dumneavoastră, ce se vor mai strânge în toată țara și nu numai, se duc la Sibiu și de acolo drumul